sportiv, totuși agenția oferă întotdeauna posibilitatea ca sportivul să contacteze agenția prin e-mail, prin fax, prin telefon, să întrebe dacă medicamentele respective conțin sau nu substanțe interzise. De-a lungul timpului am elaborat mai multe broșuri pe care le-am distribuit în acțiunile educative cu medicamentele permise pe anumite afecțiuni. Sunt mini-ghiduri, paletare și de asemenea avem și o carte cu medicamentele care se comercializează în farmacii, dar care conțin substanțe interzise. Deci, agenția a făcut demersuri astfel încât sportivii să primească aceste informații. Ne-am dorit ca toate materialele pe care noi vi le distribuim să ajungă și la sportivi. Noi încercăm prin acțiuni educative, când mergem la cluburi, când ne întâlnim direct cu sportivii, să le oferim aceste materiale, dar vă revine și dumneavoastră responsabilitatea ca aceste informații să ajungă la sportivi. Informațiile de localizare pe care noi le luăm de la sportivi nu reprezintă un scop, ci un mijloc pentru a atinge un scop, pentru a efectua testări fără aviz prealabil și testarea să fie operativă și eficientă. Informațiile de localizare pe care le adunăm, le culegem, le gestionăm noi la nivel național, sunt utile pentru planificarea controalelor doping, pentru efectuarea lor și pentru coordonarea acestora. De asemenea, le folosim și pentru domnirea pașaportului biologic sau pentru rezultate analitice sau pentru sprijinul investigațiilor într-un potențial caz de dopaj sau în sprijinul procedurilor în cazul unei acuzații de încălcare a reglementărilor antidoping. Aceste informații de localizare câteodată au și efect descurajator pentru sportivi. Agenția Națională Antidoping din anul 2015 trebuie să-și întocmească planul de testare național anual de testare conform unor criterii și colega mea, Valentina Alexandrescu, o să vă dea mai multe detalii cum se va întocmi acest plan. Însă el se va elabora urmând o abordare piramidală bazată pe evaluarea riscurilor și prioritizarea disciplinelor sportive. În această piramidă am încercat să schematizez acest plan național anual de testare, cum am include noi sportivii și disciplinele sportive. După cum vedeți, aici la bază sunt incluși sportivii cărora li se solicită foarte puține informații de localizare sau de loc. Aici fiind incluse disciplinele sportive cu risc foarte scăzut de dopaj. La nivelul din mijloc, sportivi cărora li se solicită mai multe informații de localizare față de cei din nivelul inferior. Și aici sunt incluse discipline sportive cu risc mediu de dopaj și echipele. Însă, în lotul de testare registrat, și anume în vârful piramidei, sunt incluși cei mai buni sportivi. Practic, agenția include în acest lot de testare registrat 300 de sportivi cărora le cere informații de localizare prin sistemul informatizat ADAPS. Și, repet, din 2015 va fi obligatoriu acest sistem informatizat pentru toți sportivii. Și de ce? Pentru că se pune accentul pe testarea eficientă și inteligentă, cum s-a vorbit anterior. Trebuie să evităm dublarea testărilor. Aceste informații pe care sportivii din lotul de testare înregistrat le completează sunt văzute de Federația Internațională de Specialitate și de Agenția Mondială Antidoping. În momentul în care se efectuează o testare doping de către agenție, introduce formularul de control doping și Federația Internațională și OADA au posibilitatea să vadă că sportivul a fost testat și nu-și mai planifică ei o testare doping și invers. Deci, pe bază de reciprocitate și de recunoașterea rezultatelor, aceste testări trebuie să devină eficiente. De aceea este obligatoriu din 2015 toți sportivii, inclus și locul de testare registrat, să comunice informațiile prin ADAPS. Nu este simplu, va fi o muncă și pentru noi. Noi am început deja să gestionăm și cazurile sportivilor care nu-și comunică informațiile de localizare în acest moment prin ADAPS, deși le-am trimis scrisori. Fiecare sportiv care va fi inclus în lotul de testare înregistrat național va primi acasă o scrisoare prin poștă, în care îi se aduc la cunoștință drepturile și obligațiile pe care le are vis-a-vis de comunicarea informațiilor de localizare și totodată termenul până la care trebuie să comunice informații de localizare prin ADAPS. Mai mult decât atât, acest sistem informatizat generează cu 2 săptămâni înainte de începerea trimestrului. Am omis să spun că informații de localizare se comunică trimestrial. Deci, cu 2 săptămâni înainte de începerea trimestrului, ADAPS-ul, sistemul informatizat, generează automat o scrisoare
prin care îi reamintește sportivului că trebuie să transmită informații de localizare. Nu mai are nicio scuză că nu a ajuns scrisoarea prin poștă, pentru că există sistemul ADAPS și le putem verifica oricând și printa această dovadă că sportivul a primit scrisoare. În locul de testare înregistrat, după cum vedeți scris pe site, vom include, cum sunt incluși acum, sportivi de nivel național și internațional, sportivi olimpici sau paralimpici, sportivi candidați la onoruri naționale sau internaționale, sportivii cu cel mai mare risc de dopaj și sportivii care se supun criteriilor de testare țintă. În standardul internațional pentru testare și investigații, sunt 17 criterii pentru care putem efectua testările țintă. Mai mult decât atât Codul Mondial Antidoping, cât și acest standard internațional sugerează ca toate testările, sau majoritatea testărilor, să fie testări țintă, iar pentru sportivii din lotul de testare înregistrat, majoritatea să fie în afara competiției. Fiecare sportiv care este inclus în acest lot, practic în vârful piramidei, trebuie să fie testat de cel puțin 3 ori pe an. De 3 ori pe an, în combinație cu Federația Internațională sau Agenția Mondială Antidoping. V-am spus, informațiile se văd în ADAPS. Deci îi comunică cele mai complete informații, li se solicită fereastra de 60 de minute. Această fereastră este obligatorie, deoarece sportivul trebuie să fie prezent la locația indicată. În cazul în care lipsește în această fereastră de 60 de minute, sportivul primește un missed test sau un test neefectuat. În cazul în care el nu-și completează corect sau la timp informație de localizare, poate să primească un filling failure sau o necomunicare corectă a informațiilor de localizare. V-am spus la început că o combinație de 3 astfel de abate, filling failure sau missed test, poate fi sancționat într-o perioadă de 12 luni cu o suspendare de la 1 până la 2 ani. În perioada evenimentelor sportive majore, sportivii care își comunică informațiile de localizare prin ADAPS și participă la astfel de evenimente, trebuie să continue comunicarea, iar organizatorii se folosesc de informațiile pe care le transmit prin ADAPS. Însă, dacă sunt și alți sportivi care participă la evenimente sportive majore, acestora li se va cere special, pe parcursul acelui eveniment sportiv, să comunice prin ADAPS informațiile de localizare. După cum ați văzut, nu este ușor, dar ce se poate întâmpla? Sportivii din nivelul inferior pot trece oricând în lotul de testare înregistrat. Deci, în orice moment, ei pot ajunge până în vârful piramidei, în lotul de testare înregistrat. Ce trebuie să știți și probabil că majoritatea știți, sportivii care sunt în perioada de suspendare sunt automat incluși în lotul de testare înregistrat. Ei sunt obligați prin lege să comunice informațiile de localizare. Practic, prin deciziile pe care le emite Comisia de Audiere, li se aduce la cunoștință sportivilor faptul că trebuie să completeze informații de localizare pentru a fi testați de cel puțin 3 ori pe perioada de suspendare și o testare să fie efectuată la reintegrare. În cazul în care sportivii din lotul de testare înregistrat, cei care sunt obligați să comunice cele mai multe informații de localizare, vor să se retrag din activitatea sportivă, dar se răzgândesc și vor să revină în activitatea sportivă, trebuie să anunțe cu 6 luni înainte să revină Autoritatea de Testare, Agenția Națională Antidoping sau Federația Internațională și să comunice informațiile de localizare. De ce? Pentru a fi disponibil pentru testarea doping. În cazul în care acest lucru nu se întâmplă și sportivul concurează, participă la diferite evenimente sportive, toate rezultatele vor fi anulate și descalificate. Ce se întâmplă cu sportivul suspendat? Sportivul aflat în perioada de suspendare. Dacă se retrage din activitatea sportivă, practic el îi sfârșește o perioadă de suspendare și la un moment dat se răzgândește și vrea să se retragă din activitatea sportivă, după care iar se răzgândește și dorește să revină în activitatea sportivă, în această perioadă de suspendare, trebuie să anunțe în scris Agenția Națională Antidoping și Federația Sportivă Națională. Deci nu se face telefonic, nu se face pe bază de prietenie, ceea ce nu trebuie să existe, totul se face în scris. Orice sportiv din astfel de categorie, sportivii suspendați, trebuie să comunice în scris orice revenire sau retragere din activitatea sportivă. Însă, trebuie să-și anunțe revenirea cu o perioadă de timp egală cu perioada de suspendare rămasă de executat la momentul retragerii,
când această perioadă este mai mare de 6 luni, iar în caz contrar cu 6 luni înainte. De ce? În momentul în care dorește să revină în activitatea sportivă, îi se recalculează perioada de suspendare. De asemenea, are obligația să fie disponibil pentru testare și să furnizeze informații de localizare Agenției Naționale Antidoping sau Federației Internaționale. De ce am pus fie agenției, fie Federației Internaționale? Pentru că se poate întâmpla ca sportivul să fie inclus în lotul de testare înregistrat al Federației Internaționale și el comunică informații de localizare direct la Federația Internațională. Însă și noi, ca autoritate de testare, care avem jurisdicția asupra acelui sportiv român, vedem informația pe care l-a comunicat-o Federație. Deci sportivii comunică informații de localizare doar unei autorități, fie Organizația Antidoping, fie nouă agenției, fie Federații Internaționale. În cazul în care nu respectă aceste prevederi, sportivul nu poate participa la nicio competiție națională sau internațională. De asemenea, colega mea, Valentina Alexandrescu, doamna director general, vă va explica ce înseamnă nici o calitate în competiție sau în altă activitate sportivă. Scuzați, o problemă tehnică. Am făcut ceva pe ecran. Ce trebuie să mai cunoașteți dumneavoastră în calitate de personal asistent? Ne-am confruntat cu situații în care antrenorii administrează, prescriu sau recomandă medicamente sportivilor. Acest lucru nu trebuie făcut decât de personalul medical. Deci medicii, asistenții medicali, personalul paramedical, aceștia au dreptul să prescrie medicamente. Medicii, asistenții medicali, personalul paramedical trebuie să respecte următoarele reguli. Mare atenție! Să nu recomande, să nu prescrie și să nu administreze medicamente sau suplimente alimentare care au o compoziție substanțe interzise, decât în baza unei scutiri pentru uz terapeutic. Iarăși este o procedură pe care medicii sunt obligați să o cunoască. Din nefericire, ne-am confruntat cu un caz, și doamna președinte știe și colegii din Comisia de Audiere, un caz în care doamnă doctor a venit și a spus că nu a cunoscut procedura de acordare a scutirii pentru uz terapeutic și a administrat sportivei o substanță care, în mod normal, nu ar fi fost interzisă în afara competiției, dar a administrat-o pe o cale interzisă. Practic, acea cale era interzisă. Doamna doctor a primit o suspendare din activitatea sportivă, la fel și sportivă, deoarece există principiul responsabilității stricte pe care vi l-am prezentat la începutul alegerii mele. Tot acest personal medical are următoarele obligații. Să nu recomande, să nu prescrie sau să nu colaboreze la utilizarea unor metode interzise care sunt incluse pe lista interzisă, decât pe baza unei scutiri pentru uz terapeutic. Personalul medical trebuie să prevină folosirea de către sportiv a substanțelor și sau metodelor interzise, nu să încurajeze. Deci trebuie să le aducă la cunoștință și care sunt efectele secundare și de ce trebuie să folosească acele substanțe. Este și rolul nostru aici și încercăm prin toate campaniile educative pe care le avem să aducem la cunoștință sportivilor efectele secundare și riscurile la care se expun dacă folosesc substanțe sau metode interzise. Mai mult decât atât, personalul medical trebuie să informeze sportivii și federațiile sportive naționale responsabile asupra medicației administrate, a compoziției și efectelor asupra organismului. Au fost situații în care, și probabil că se mai întâmplă, când medicii dau sportivilor medicamentele în mână sau pe șervețel la masă, fără să explice sportivilor ce reprezintă fiecare tabletă. Personalul medical trebuie să informeze Federația Sportivă Națională responsabilă, precum și agenția în cazul în care suspectează un sportiv care a folosit substanțe sau metode interzise, pentru ca acesta să fie supus unor testări țintă. În concluzie, personalul asistent al sportivului nu va utiliza și nu va deține substanțe interzise sau metode interzise fără o justificare valabilă. Mergem mai departe la ultima parte a prezentării mele legată de obligațiile structurilor sportive naționale și ale Comitetului Olimpic și Sportiv Român.
După cum vedeți pe slide, federațiile sportive naționale, cluburile sportive, Comitetul Olimpic Sportiv Român și ligile profesioniste au obligația de a-și modifica și completa statutele și regulamentele în concordanță cu dispozițiile legii, ale Codului Mondial Antidoping, cu reglementările federațiilor sportive internaționale de specialitate și cu normele metodologice privind organizarea și desfășurarea controlului doping. Doamna președinte a făcut o precizare. De săptămâna viitoare vă stăm la dispoziție pentru consultări, pentru a modifica aceste regulamente și pentru a le pune la punct cu toate prevederile codului și legislației pe care ați văzut-o. Tot din 2015 avem prevedere și în momentul ăsta, dar din 2015 federațiile sportive naționale au obligația de a suporta costurile analizelor de laborator cu rezultat pozitiv atât pentru proba A cât și pentru proba B, probe efectuate pentru sportivii legitimați ai unui membru al federației sau unei ligi sau a unei structuri sportive, posesoarea certificatului de identitate sportivă. Chiar și la întâlnirile pe care le-am avut în urmă cu câteva luni, când s-au semnat contractele pentru prelevarea probelor, s-au purtat discuții și s-a făcut precizarea că federațiile sunt obligate să suporte costurile pentru probele A sau B, dacă probele sunt recoltate de agenție. Deci nu cele care fac obiectul contractului, ci cele care sunt recoltate de agenție și ele sunt pozitive. De asemenea, aceste structuri sportive, federațiile, cluburile sportive, Comitetul Olimpic și ligile profesioniste trebuie să comunice agenției informații detaliate privind calendarul sportiv intern și internațional, planurile de pregătire, lista cu sportivii de nivel național și internațional desemnați de agenție și adresele acestor. De asemenea, obligația de a comunica agenției cu cel puțin 5 zile înainte orice modificare intervenită în calendarul sportiv și în planul de pregătire. De foarte multe ori, fie nu ni se comunică, fie se comunică în ultimul moment, vreo modificare în calendarul sportiv sau în plan de pregătire, iar în momentul în care se solicită listele cu sportivii care participă la anumite campionate, fie primim mai mulți sportivi, fie ne deplasăm să testăm sportivii care sunt în listele respective și ne găsim pe toți din anumite motive pentru care nu mai suntem informați. Deci în momentul în care dumneavoastră ne răspundeți solicitării de a ne comunica liste cu sportivi de nivel național sau care participă la un anumit eveniment, vă rugăm să ne comunicați informațiile corecte. Sau, în situația în care, la un control doping, reprezentanții noștri se deplasă ofițeri de control doping, trebuie să recolteze un număr de probe la solicitarea federației. În momentul în care federația, reprezentantul federației, observatorul federal, cine este persoana desemnată de federație să se ocupe de controlul doping la competiția respectivă sau chiar și în afara competiției, în momentul în care a dat o listă cu sportivii pentru a fi supuși testării doping, acea listă trebuie respectată. Nu să vină peste o jumătate de oră sau peste o oră să spună că scoate din listă pe un sportiv și îi introduce pe altul, doar pentru că a plecat la școală sau avea alt motiv. În vederea protejării sănătății sportivilor și prevenirii dopajului în sport, federațiile sportive, cluburile, ligile au obligația să-și prevadă în bugetul anual sume destinate testării doping a sportivilor. Nerespectarea acestei prevederi constituie contravenție și se sancționează cu amendă, cum vedeți, de la 10.000 la 30.000 de lei. De asemenea, trebuie să vă gândiți, să stabiliți parteneriate cu Agenția Națională Antidoping, să desfășurăm împreună programe de educație antidoping, astfel încât sportivii să fie informați și educați corect. Tot în baza prevederilor legale. Federațiile sportive trebuie să pună în aplicare decizia de suspendare din activitatea sportivă. Decizie care a fost emisă fie de Comisia de Audiere, de Comisia de Apel sau Curtea de Arbitraj Sportiv de la Lozan. Practic, prin aceste decizii se sancționează sportivii sau personalul asistent al acestora. Neîndeplinirea constituie contravenție, așa cum vedeți pe slide, și se sancționează cu amendă, cu retragerea sprijinului financiar, suspendarea temporară a certificatului de identitate sportivă sau radierea din registrul sportiv. Introducerea sportivilor aflați în perioadă de suspendare în competiții sau manifestări sportive de către federațiile sportive, cluburi sau ligi profesioniste, constituie contravenție și se sancționează, cum vedeți, cu amendă și celelalte sancțiuni contravenționale pe care le aveți și dumneavoastră în slide.
De asemenea, desemnarea pentru a fi supusă testării doping a unei persoane care nu are calitatea de sportiv constituie o contravenție și se sancționează cu amendă de la 5.000 la 30.000 de lei. Au fost cazuri când pe anumite persoane au fost trimise la controlul doping în locul sportivilor, au venit doar cu un buletin, ofițeri de control doping au luat datele din buletin, pentru că sportivii se pot legitima cu un act de identitate cu poză. Nu au știut că acele persoane nu sunt sportivi decât în momentul în care s-au prezentat la audieri. Cluburile și ligile profesioniste, în cadrul cărora au fost acționate persoane pentru dopaj, sunt sancționate cu amendă de la 5.000 la 30.000 de lei. O prevedere specială pentru administratorii de baze sportive, prevedere care există încă din 2006, de când a apărut această lege 227, ca administratorii de baze sportive să-și amenajeze stații de control doping în conformitate cu prevederile standardului internațional pentru testare și normelor metodologice de organizare și desfășurare a controlului doping. Sunt foarte clar scrise criteriile de amenajare a stației de control doping și în foarte puține locații, în foarte puține baze sportive din țară, am găsit stații de control doping amenajate corespunzător. Nerespectarea acestei prevederi constituie contravenție și se sancționează cu amendă de la 1.000 la 10.000 de lei. În cazul în care Comisia de Audiere solicită prezența la ședință a unor persoane, altele decât sportivul sau personalul asistent, care au încălcat reglementările antidoping, aceștia trebuie să se prezinte la ședința de audiere. Însă, nerespectarea constituie de asemenea o contravenție și se sancționează cu amendă de la 1.500 la 2.500 de lei. În perioada de suspendare, sportivii nu pot participa în cadrul unei competiții sau manifestări sportive în nicio calitate. Și nerespectarea acestei prevederi constituie iarăși o contravenție și se sancționează cu amendă de la 5.000 la 10.000 de lei. Fapta personalului asistent de a se implica în cazuri de dopaj constituie contravenție și se sancționează cu amendă. Însă, în cazul în care este implicat un sportiv minor, acest lucru constituie o circumstanță agravantă, iar amenda este mai mare, de la 3.000 la 9.000 de lei. În cazul în care sportivul sau altă persoană care a încălcat reglementările antidoping este sancționat cu o perioadă maximă de suspendare, primește și o amendă de la 1.000 la 3.000 de lei în funcție de gravitatea faptei. Toate aceste contravenții sunt constatate de către personalul puternicit din cadrul agenției, iar în cazul în care este plătită 48 de ore de la data încheierii procesului verbal sau de la data comunicării acestui proces verbal, se plătește jumătate din minimul amenzii prevăzute. De asemenea, în cazul în care există cazuri de dopaj cu substanțe care sunt comune și pentru Agenția Națională Antidoping și pentru Agenția Națională Antidrog, deci sunt 57 de substanțe comune în listele celor două instituții, agenția are obligația de a înștiința Agenția Națională Antidrog și organele de urmărire penală. În concluzie, dumneavoastră, federațiile sportive, cluburile sportive, ligile și personalul asistent al sportivilor trebuie să cunoască și să respecte toate politicile și reglementările antidoping. De asemenea, trebuie să folosiți în mod benefic influența pe care o aveți asupra valorilor și comportamentului sportivilor pentru a încuraja atitudinile antidoping. De asemenea, trebuie să promovați educația antidoping și să încurajați sportivii să nu se dopeze. Vă mulțumesc mult pentru atenție și dacă